veți merge cu arbitrii dacă nu se ia nicio măsură? Păi până unde o să... Nu știu ce o să fac cu ei până la coadă. Nu știu, cred că nu știu. Nu știu, cred că nu o să... Nu știu. Nu știu, probabil că mă gândesc să fac și ceva până la coadă, dacă nimeni nu ia măsuri cu ei. Păi nu știu. Pe Google, Procente. Muie, ți-am spus. că stați pe banii mei. Atunci v-aș ruga dumneavoastră să plătiți salariile, pensiile și alocațiile sociale ale statului. Când o să mă hotărăsc, o să o fac. Până atunci, vă mulțumesc, domnule prim-ministru, pentru... Vă mulțumesc pentru intervenție, vă doresc o seară plăcută. Încă un cunoscut fabulist și epigramist. L-am luat între noi, chiar dacă nu sunt toate în grai, că el fiind în altă zonă, tu de unde ești? De unde ești? De tare. S-a ducit. De unde ești, deloc? Petre, de unde ești, deloc? Moș Crăciun și prietenii săi. Într-o zonă muntoasă, împodobită cu păduri de brazi, pot da o idee și anume Veverita Buclucla. Bucluclașă. Futerea și opoziția din România, futerea și... Ia? Zice că i-ați dat cu ceva în cap. Nu, domnule, am nici eu ia de pătă, dar mă, eu apă cu una ia de una, ia de două, ce pătai două, una de ea la una cu eta și ia de pătai 2000. Eu de eu pe ce mi-e, eu de făpat 6000, eu am eu ce de eu, n-am ce de eu. Deci nu i-ați dat deloc. Nu, nici cum și ia minte, domnule, ia minte, mă te fac nici mă te fac eu, ia eu. Eu am matul, tot eu mi-am matul, eu nu mă te fac nici ia eu. Păi și acum a ajuns la spital. Și e ce ai, ia? Ia să și ce ai. Începe observatorul cu un viol în grup, Păi la ora 2 și ceva s-a constatat o furtună din care n-am putut să dorm cu nevastă mea împreună în pat, fiindcă s-a declanșat o extorsiune al unui degajament al unei construcții într-o apă și după care puteți uita. Acum am dus să-l caut pe... Eu trebuie să vă anunț că deontologic așa e. Bă, dar vrei tu deontologic, i-am spus eu deontologic ce să-mi fac. Nu vrei să-mi faci mie deontologic altceva tu mie? Și mai dă-te în morții mătii și poți să mă înregistrezi și să mă dai pe antena 1 aia ta. O altă idee vreau să aud. Pentru premii în obiecte mai mari de 100 de milioane de lei. Deja știți foarte clar ceea ce nu este în plicul meu. Nu este vară, nu este cală, nu este cană, nu e sală, nu e pară, da? Alo, alo, bună ziua! Alo? Alo? Bună ziua! Bună ziua, dragă doamnă! Care e cuvântul? Cacă! Nu este. Primi gratuit vaccinul copiii instituționalizați. Casca asta, tu-i casca. Găsiți o soluție, nu știu ce trebuie să faci. Haos în Gara de Nord, zeci de studenți s-au înghesuit la ghișe. Vineri pot intra, dar vor și ieși rapid, niște bani în cont. Un nou telefon? Bună dimineața! Bună dimineața! Ce faceți? Bine, mă uit la televizor la noastră. Puteți să-mi spuneți numele dacă nu cer prea mult? Da, Mihai Stanciu. Mai ziceți numele de familie odată? Stanciu. Spanciu, da? Stanciu. Fără S. Astăzi aud aiurea. Stanciu. Panciu, da, v-am trecut, domnul Panciu. Cu S, nu cu P. Da, Panciu. Nu, cu S. Danciu. Danciu? Stanciu. Spanciu. De la Sarmale, cum să vă zic. Gata. Aoleu. Ce faceți, domnul Spanciu? Stanciu. Așa. Stați că am greșit. Scriu pe alt bilet. Aoleu. Și pe dumneavoastră v-am botezat, vedeți? Dormiți foarte bine. Bună ziua. Alo? Da? Bună ziua. Cine sunteți? Ești pitic. Nu, piticii n-au voie să intre în direct. Mergem mai departe. Alo, bună ziua. Alo?
Alo? Bună ziua! Bună ziua, Adriana. Să-mi dai banii înapoi, că nu m-ai satisfăcut ieri. Oh! Da, mergem mai departe. Da, ne-am întâlnit cumva. Mergem mai departe. Bine. Mai spuneți-mă o dată 021 Infoline 021 200 42 50. Dacă dumneavoastră doriți ceva, pentru orice observație, dumneavoastră sunați acolo la Infoline. Eu aici vreau răspunsurile de la dumneavoastră. Alo, bună ziua! Alo? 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 Bună ziua! Așa. Suntem direct? Da. Așa, da. Da, domnule, vreau să-mi spuneți ceva din bucătărie, dar nu știu ce se întâmplă astăzi. Da. Haide, îmi spuneți... Uite, acum vă vedem. Vă salut. Bună ziua. Așa, la blond, așa. Da, așa. Ui, la dumneavoastră, așa. Eu vă salut. Eu nu vă văd, din păcate. Cum? Așa. Dumneavoastră, uite acum vă văd foarte bine. Răspund. Uitați să-l văd mai tare. Așa. Să descoperim televizorul. Asta... Să descoperi televizorul, domnule. Soluția. Din bucătărie, da? Da, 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 da. Așa. Uite așa. Aud foarte bine acum. Soluția, vă rog frumos. Ce vrea? 2 secunde. Cum? La revedere! La revedere, n-am zis să... Bună, am văzut suporterii celor două galerii au intrat cu torțe, dar nu s-au aruncat cu ele înspre teren sau înspre... sau cele două galerii n-au aruncat...